Hello guys, să dăm 2 meciuri de duo. Am deschis și un Big Boss, dar nu a plecat nimic și n-am mai putut să mai fac videouri pentru că nu mai avea spațiu în tabletă și ne-a trebuit să-mi dezinstalez toate videourile și că ceva aplicații pe care nu-mi plăcea mie, și etc. Băi, mai trebuie 100 de trofei și pot să iau un Big Box. Dar știi ce o să fac eu? Nu o să mai deschid nimic din trofirou și o să fac într-un zi un unboxing. Când o să ajung la 19 de trofee sau 20.000, hai 20.000, o să deschid un Big Box, un Mega Box, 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 un Big Box și un Mega Box. Bine, cred că o să dăm mai puține meciuri de... Nu? Stai, aștept un pic, Teo. Ok, băi, vreau să văd dacă merge... Am un control dentro și vreau să văd dacă merge pe Brawl Stars. Stă ready. Am intrat într-o chestie din Roșar, dar nu știu cum să mai ies așa, că o să fac așa. Bun, dă ready. Cred că este AFK. Ești AFK, Teo? Ok, nu e AFK. Nu sunt. Am crezut că ești AFK. Vreau să-mi schimb numele, doar că am uitat că aveam numele ăla pe un alt cont. Da, nu merge să mă joc de pe controller Brawl Stars. Ok, da, vreau să-mi dau tableta jos de pe controller. Gata. Mi-a dat crash. M-a scos din meci. Acolo să botul tău. What? Cum a ajuns botul meu aici așa de repede? Iar era botul meu. Stai. Oh, a sărit pe el! Deci, bă, am făcut bine că voia să sară pe mine. Totuși am pierdut din cauza lui. Bă, de practic n-am pierdut, că am făcut 4 trofee. Bă, ador Edgarul ăsta. O să vreau să fac 500 trofee pe el. Bun, nu mai am eu internet. S-am făcut level up. Ok, dă-mi. Vreau să maxez. Ok, salută. Ok, iar nu mai e internet și este de la mine pentru că nu mă mai bagă meci. Și mi-a Hai, vino. La mine. Stai așa că n-am internet. Dar cred că se joacă botul meu. Da, cred că joacă botul meu. Botul tău joacă extrem de prost. Botul meu ce caută aici? Joacă ca și un noob de cu rank 0 pe el, pe Edgar și cu power 0. Ok, bun. Dar cam așa a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut, știu. Nu este un video lung, dar da, am mai făcut unul cu... Nu știu dacă s-a pus pe YouTube, dar în fine.